Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre Google Pixel 3a, telefonul de buget de la Google. Și dacă stai bine să te gândești, în America el se vinde cu $400, varianta normală, nu varianta XL. Și pentru $400 ei îți oferă destul de multe facilități pe care le întâlnești de obicei doar pe telefoanele flagship sau pe telefoanele foarte scumpe. Înainte de a ne uita în cutie și să vedem ce mai găsim pe acolo, trebuie să menționez faptul că filozofia din spatele acestui telefon nu este de a lansa practic sau fizic telefonul, ci de a vinde sau a oferi o experiență. Practic tu ai o experiență de utilizare a sistemului Android Vanilla la un preț destul de mic. Și aici nu mă refer la telefoanele care merg pe Android One sau mai știu eu ce alte proiecte de genul acesta. Google Pixel 3a merge cu Androidul stock, direct de la Google și nu are absolut niciun fel de bloatware, absolut niciun fel de aplicație instalată sau preinstalată sau mai știu eu ce alte nebunii de genul acesta. Filozofia din spate este de a aduce acea cameră flagship într-un telefon cât se poate de acceptabil și de a avea o experiență de utilizare plăcută. Eu am butonat acest telefon și am rămas cât se poate de impresionat de ceea ce a putut el să ofere. Însă sunt câteva chestii în minus pe care aș vrea să le discutăm, dar după ce vom vedea de ce este în stare acest telefon. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Cam așa arată telefonul în sine. Hai să-l dăm puțin mai aproape și să vă faceți o idee despre cum arată. Chiar dacă este din plastic, partea aceasta de sus, lucioasă, este un magnet de amprente. Dar îmi place că au păstrat linia de design de la pixelul normal, iar aceasta este mat înghețat, așa, are o senzație tactilă foarte plăcută. Iar senzorul de amprentă de pe spate este un senzor capacitiv, este un senzor rapid și de încredere, aș spune eu. Chiar dacă este o tehnologie mai veche, este binevenită. De asemenea, avem camera principală de pe un pixel, despre care vom vorbi mai târziu, și blițul cu două LED-uri. În partea de jos avem doar sigla lui Google și cam atât pe partea de design. Pe partea din față avem ecranul OLED, care este protejat cu Dragon Trail Glass, nu cu Gorilla Glass. Este un panou OLED, este un panou cât se poate de luminos, este contrastant și bine calibrat. Îmi place acest ecran. Diagonala lui este de 5,6 inch. Un screen to body ratio de 75%, aproximativ 75%, un aspect 18,5:9 cu o densitate de 441 de pixel per inch. De asemenea, rezoluția lui este Full HD+, mai precis 2220 de pixel pe 1080. Având în vedere că este de 5,6 inch în diagonală și are 441 de pixel densitate, îți va da senzația că este un ecran foarte calitativ, ceea ce și este la rândul lui. Poate un pic mai luminos dacă ar fi fost, însă nu mă plâng, pentru că atâta timp cât conținutul de pe el, textul mic și orice element este foarte bine conturat, nu este pufos și are o rezoluție foarte bună, eu sunt mulțumit. Unii oameni ar spune că are bezelul și fruntea și bărbia destul de mari. Însă pe mine nu mă deranjează, mai ales atunci când îl țin poziția aceasta. Chiar dacă are un aspect de telefon învechit, să spunem așa, sau din era veche, iar ca referință am aici un iPhone 5. Un iPhone 5 care arată cam așa. Frunte, bărbie imensă, butonul acesta. Pe mine personal nu mă deranjează faptul că am această bărbie mare, spre deosebire de pixelul normal. Avem doar aici difuzorul pentru apeluri, care dublează și ca difuzor pentru muzică. Bineînțeles, camera de selfie și senzorii de proximitate și luminozitate. În partea de jos nu mai avem difuzor, iar difuzorul s-a mutat la baza telefonului și are o grilă destul de micuță, aș putea spune. Este mai degrabă o tăietură decât o grilă și este similară cu grila microfonului. Practic sunt simetrice, dar nu sunt două difuzoare. Avem un difuzor în dreapta și un difuzor în partea de sus. Pe partea de conectivitate avem USB 2.0 tip C.
iar cablul vine CC la ambele capete. Tipic Google, să spunem așa. În partea din stânga a telefonului avem un singur sertar cu posibilitatea de a pune un singur SIM. Nu avem dual SIM și nu avem nici posibilitatea de a extinde memoria cu ajutorul unui card micro SD. Memoria este de 4 GB RAM cu 64 GB spațiu de stocare intern. Practic este tot ce primești cu acest telefon. În partea de sus avem jack care s-a întors și microfonul secundar pentru noise cancelling. Din punctul meu de vedere este un telefon bine construit, chiar dacă este din plastic, pe mine nu mă deranjează pentru că, sincer să fiu, uite, telefonul meu care este un LG G7 a fost flagship și tot îl țin în husă și cu un sticker pe spate cu un skin și tot am reușit să-l zgâri. Așa că un telefon de plastic îl vei zgâria ceva mai rău, dar ar trebui să reziste mai bine la căzături, pentru că plasticul absorbe mai bine șocul. Hai să vorbim puțin și despre performanța acestui telefon. Este evident faptul că vine cu ultima versiune de Android, toate update-urile de securitate și așa mai departe. Experiența este stock sau vanilla, cum mai spun unii și îmi place și mie să spun. Nimic modificat, nimic în plus, nimic în minus. Hai să ne uităm în testele sintetice, iar acum pregătiți-vă pentru că nu este cum o să vă așteptați voi, pentru că avem un Snapdragon 670, nu avem seria 700. În ciuda faptului că avem un scor mediocru, aș putea spune, pentru un telefon în 2019, avem 1605 puncte în single și 5187 de puncte în multi. Banal, din punctul meu de vedere este un scor banal, un scor pe care îl întâlnim pe o grămadă de telefoane mid-range. Acesta este scorul din AnTuTu Benchmark, 151.604 puncte. Și în cazul în care sunteți curioși, aveți aici afișate și celelalte puncte la celelalte categorii. Concluzia mea pe care eu o trag despre acest telefon, doar uitându-mă la teste benchmark, este că nu are ce căuta pe piață ca telefon mid-range la 400 de euro. Însă, vorbim de Google care întotdeauna stă și își bibilește softul, optimizează și așa mai departe. Ce îmi place foarte mult la acest telefon este faptul că, în ciuda testelor sintetice și în ciuda faptului că avem un Snapdragon 670, se mișcă bine. Vreau să dau un mesaj. S-a deschis destul de repede aplicația. Vreau să apelez pe cineva. Vreau să deschid browserul. Nu stau chiar 224.769 de milioane de ani ca să mi se deschidă o aplicație. Am descărcat calculatorul de la Xiaomi pentru că mie îmi place mai mult, se deschide destul de repede și atâta timp cât vrei să folosești acest telefon ca pe o unealtă, mi se pare perfect. Iar pentru că acum am deschis tastatura, trebuie să menționez și faptul că motorașul pentru vibrații este același, sau dacă nu este același, este programat și testat și optimizat să lucreze exact ca cel de pe pixelul normal. Experiența pe care o ai atunci când tastezi, pur și simplu ai senzația că apeși un buton. Vibrează foarte fin și vibrația, per total, nu-ți dă senzația că este un telefon ieftin și chinezesc. Mai avem de vorbit despre conectivitate și audio. Pe partea de Wi-Fi avem ABGN, AC și bineînțeles Bluetooth 5.0 și avem și NFC. Iar faptul că avem NFC mă încântă pentru că pot folosi telefonul să-mi introduc datele de pe card și să plătesc direct cu Tap and Pay. Pe partea de audio avem două difuzoare stereo, cele pe care le-am menționat mai devreme, însă acesta se aude mai puternic decât cel de sus. Fapt pe care l-am mai întâlnit și la alte telefoane. Dar hai să vedem și cum se aude. Bineînțeles, să vă faceți o părere mică. Am să dau play la o melodie. Din punctul meu de vedere se aude bine, cu mențiunea că atunci când asculti la volum maximum, telefonul tinde să aibă clipping. Nu am observat acest lucru foarte des, doar la unele melodii. Pe partea de jack, sunetul nu este atât de puternic ca la un telefon flagship, iar comparabil ai putea spune că este un pic mai bun decât
să știu și zic și eu Honor, seria Honor de telefoane, cele Honor 8, 9, 10, 20 și așa mai departe, cele care au muffă jack se aud similar. La fel de bine și Xiaomi-ul se aude, iar dacă vrei să-ți faci o comparație așa în capul tău, pentru că nu am cum să-ți dau exact aceste informații, se aude un pic mai tare și un pic mai clar decât un telefon Xiaomi, orice telefon Xiaomi din seria Redmi sau din seria Mi 9, Mi 8 și așa mai departe. Pe partea de baterie avem un acumulator de 3000 de mAh ce se încarcă la 18W fast charge, așadar nu ar trebui în teorie să ai vreo problemă cu autonomia acestui dispozitiv. Acum, hai să vorbim și despre camera acestui dispozitiv. 12,2 megapixeli, f1.8, stabilizare optică și este capabilă să filmeze 4K 30 sau Full HD 30, 60 sau 120 de cadre pe secundă. Camera pentru selfie este de 8 megapixeli f2.0 și filmează 1080p la 30 de cadre pe secundă. În ceea ce privește aplicația de cameră, nu este absolut deloc schimbată față de ce am mai văzut până acum de la Pixel. Aici avem modurile, butonul pentru switch între camera de selfie și camera normală, modul portret, câteva setări pentru temperatură și flash și cam atât. Nu există mod pro, nu există setări manuale sau mă știu eu ce alte chestii de genul acesta. Avem Night Sight, Photosphere, Photo Booth, Slow Motion și butonul de setări, iar opțiunea care îmi place mie cel mai mult este acest Timelapse. Mă rog, nu toată lumea face timelapse-uri, dar mi se pare interesantă pe acest Pixel. În ceea ce privește calitatea foto, ei bine, acest telefon nu are acel chip de procesare a imaginii ca pe Pixel, însă are exact același software. Practic, procesarea imaginii este făcută direct de procesor și în momentul în care faci o fotografie e un pic mai încet până când procesează imaginea. În cazul în care ați observat, era aici un cerculeț care îmi indica faptul că se procesează imaginea ca ea să poată să fie arătată. Avem destul de multe imagini și, mulțumită softului de la Google, acest hardware face, sau mai bine spus, acest hardware este capabil să capteze niște cadre destul de bune. Din punctul meu de vedere, se aseamănă foarte mult cu aproape orice telefon flagship și sunt câteva mici diferențe între flagship-uri oricum. Unul are saturația mai bună, unul are HDR-ul mai bun, dar niciodată nu există un telefon care să le aibă pe toate. Cumva, modelul acesta sau camera de pe Google Pixel mi se pare o întâlnire la mijloc a celor menționate mai devreme. Calitatea foto este satisfăcătoare, cel puțin pentru mine, și mi se pare o combinație foarte bună între toate telefoanele de pe piață. Da, știu, or să existe situații în care HDR-ul o să dea kicks sau contrastul nu o să fie foarte bine autoselectat sau balansul de alb, însă, per total, camera de pe Pixel, în general, nu neapărat de pe Pixel 3a, ci și de pe Pixel 2 sau Pixel 3, este una dintre singurele camere pe care aș vrea să le am atunci când chiar am nevoie să fac o fotografie. Singurul impediment mi se pare absența unui mod pro. Și să nu uităm de jocuri, ne-am și jucat cu acest telefon și uimitor, telefonul a autoselectat PUBG-ul pe High. S-a mișcat destul de bine, nu a avut lag și cu toate astea ai avut o experiență cât se poate de completă, să spunem așa. Nu a fost jocul întrerupt, nu a sughițat și nici nu a pățit ceva de genul acesta. Poate unii ar considera faptul că acest telefon este făcut din plastic un dezavantaj. Eu îl consider un semi-avantaj, să-i spunem așa. În momentul în care dai cu el de pământ, este posibil să se îndoaie puțin, nu să se spargă, să se ciobească, cum se întâmplă cu un telefon de sticlă. Și da, știu, sunt foarte multe telefoane cu prețuri foarte bune, ce fac parte din categoria mid-range și, bineînțeles, cu procesoare mai puternice. Iar un bun exemplu este Xiaomi Mi 9T, care personal cred că este cel mai bun mid-ranger de pe piață. Avem un ecran foarte bine calibrat, mare, este un telefon confortabil de ținut în mână, avem muffă jack și o experiență de utilizare neîntreruptă, chiar dacă procesorul nu este de top. Însă prețul lui, la momentul ăsta, dacă nu mă înșel, e undeva pe la 1500 de lei, ceea ce face din el să fie una dintre alegerile mele principale când vine vorba de a recomanda un telefon unei persoane care nu vrea nici cel mai scump telefon, dar nici cel mai ieftin telefon. Acum ne întoarcem la Pixel 3a.
În momentul acesta în care voi vedeți review-ul, este undeva la 2200 de lei. Asta înseamnă mai mult decât 400 de dolari. 400 de dolari sunt undeva pe la 1700 de lei. Și la 1700 de lei este un telefon foarte ușor de recomandat, având în vedere experiența pe care o ai, nu neapărat hardware-ul sau capabilitățile hardware pe care le are. Acest telefon mi-ar fi extraordinar de ușor să-l recomand tuturor. De ce? Pentru că are un preț decent, dar nu la noi, la americani, și atunci taxe de import, mai pune și tu taxe și așa mai departe. E bine, de asta am ajuns la prețul acesta. Poate într-un viitor prețul va mai scădea în România și va fi mai accesibil. Însă, la 2200 de lei, pe aici se învârte Galaxy S10, care este mult mai bun din toate punctele de vedere. Însă nu ai experiența aceea vanilla de la Android, pe care unii o vor sau după care unii tânjesc. Acestea fiind spuse, videoclipul se încheie aici. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre Google Pixel 3a în secțiunea de comentarii de mai jos. Și mai am o curiozitate. Care este telefonul tău ideal? Al meu ar fi următorul. Designul lui Razer Phone 2, cu sticlă, cu ceva RGB foarte finuț pe spate, cu audio de la HTC sau LG, mai mult de la LG pe partea de căști pentru că are acel quad DAC. Aș vrea să aibă ecranul 120 de Hz, să ai acea experiență super fluidă și sistemul de operare cu Android, dar să se miște la fel de rapid și să fie la fel de stabil ca iOS-ul. Da, știu, este ideal, dar tocmai de-aia mi-am imaginat acest lucru. Și să nu uit, nu vreau 7 camere, vreau camera de la Google Pixel cu softul de la Google Pixel și dacă se poate cu hardware-ul de la Huawei P30.